Astăzi voi privi lucrurile dintr-un punct de vedere ușor diferit. Va fi vorba despre relația personală pe care o avem fiecare cu banii. Vă salut, sunt Cătălin Iamandi, bine ați venit pe canalul R-Type Evolution. Este un canal dedicat evoluției personale și financiare. Îmi cer scuze că nu ajung să filmez atât de des pe cât mi-aș fi dorit. În episodul de astăzi, din playlistul de finanțe personale, vom privi lucrurile din punctul nostru de vedere al românilor. În condițiile în care după 1989 nu s-a mai făcut niciun fel de educație financiară în școli, am ajuns să avem un nivel de educație format din zicale folclorice, afirmații pe care, deși le-am auzit de foarte multe ori, nu sunt adevărate, ba mai mult ne împiedică să avem o percepție și o relație pozitivă și eficientă cu banii. Am descoperit pe propria piele că este nevoie de sinceritate profundă cu tine însuți pentru a acorda atenție creșterii financiare. Nu este lucru ușor să ne privim cu obiectivism. Afirmații care devin credințe prin repetare, cum ar fi "o viață avem", ne sabotează viitorul pe termen lung pentru că nu economisim și nu investim. O afirmație de acest gen se poate înrădăcina în subconștientul nostru și poate avea un impact negativ dacă credem în aceasta. Faptul că poate nu am avut în comunism nu știu ce jucării când eram mici, ne poate face să cumpărăm toate tâmpeniile când ajungem adulți și avem un venit. Influența mediului de proveniență, a mediului familial, este de o importanță covârșitoare pentru imaginea de sine și viitorul pe care îl vom avea. Este bine să nu consumăm doar din consensivitate, adică să nu cumpărăm lucruri doar pentru că sunt la modă sau au toți din cercul de prieteni sau din vecini și trebuie să fim în rând cu lumea ca să nu ne facem de râs. Auzim din popor că banul este ochiul dracului și tot felul de alte zicale negative, cum ar fi că banii se fac greu. Copii fiind, observăm lipsa părinților plecați să facă bani și percepem această lipsă ca fiind un lucru negativ. E ușor să facem asocierile greșite și să tragem concluzii pripite. Majoritatea regulilor care duc la prosperitate financiară sunt contraintuitive, altfel am fi cu toții oameni bogați. Din păcate, foarte puțini dintre cunoscuții mei au o viziune clară și pozitivă în privința banilor. De fapt, banii accelerează ceea ce suntem. Ne oferă protecție, siguranță, confort și posibilitatea de a descoperi lumea călătorind. Banii pot aduce fericire, alinare, plătind tratamente și chiar pot prelungi viața. Banii ne pot deschide uși și ne facilitează dezvoltarea. Din păcate, așa cum spunea domnul profesor Borțun, o subdezvoltare în plan material e subdezvoltare și intelectual, și invers. Când avem percepții negative despre noi în relația cu banii sau despre bani în sine, nu putem face bani mulți. Dar dacă și părerea mea despre bani și despre valoarea lor sunt pozitive, atunci suntem în postura de a face bani. Numai după ce vom avea o părere pozitivă putem face. Statistic, oamenii bogați sunt mai atenți la bani și la economisire. Se gândesc de tineri la un plan pentru pensionare și independență. E nevoie de introspecție și sinceritate în relația cu banii dacă vrei ca să fii bogat. E nevoie să ai un buget personal și să supraveghezi cheltuielile pe care le faci și inevitabil vei observa și corecta în timp anumite tendințe destructive și costisitoare pe care probabil le mai putem optimiza. Apăsați butonul de like dacă ați aflat măcar o informație relevantă și trimiteți acest videoclip persoanelor care ar putea fi interesate de creștere financiară. Mulțumesc frumos că ați rămas până la finalul videoclipului și vă rog să vă abonați dacă nu ați făcut-o deja. O zi plăcută!